Astăzi o să ne jucăm pe domnul nostru PS. Uitați controllerul și hai să jucăm. Stați că n-am dat drumul la televizor. Haideți, abia aștept. Stați. Fortnite? Da? Nu Fortnite, FIFA? Da? Ok. Stați un pic. Vede mai bine? Așa? Da, e bine. Ce echipă să ne alegem? Alu Messi? Hai că ne alegem Alu Messi. Nu e Argentina, ca să știți. Uite, din țara aia galbenă, vezi? Și hai să ne alegem Argentina aici. Nu, hai să le... Italia, Mexico, Morocco. Unde voi? Unde? Voi știți unde e? L-ați găsit? Răspundeți dacă îl vedeți. Oh, am trecut de el. Uite aici. Aici? Hai să alegem echipă. Hai să alegem pe asta. Pentru ei. Hai că îi alegem pe asta. Hai să jucăm. Abia aștept. Haideți. E bun, e bun. Eu joc. Prieten, eu joc contra... Am băgat piciorul. M-am apărat. Bine. Bun. Așa. Au, nu e frumos. Băiatul, nu e frumos. Așa. Nu e frumos. Nu așa. Apărați! Bine. Du-te, băi. Du-te. Mbappé. Mi moare. Dai. Șut. Du-te. Bum. Au. Mi-am rupt picioarele, dar mulțumesc. Bam. Dribbling. Băi, vină mă încoace. Că te rup aici, harce te fac. Bum. Dribbling. Asta face așa. Au. A băgat un picior de... Nu mai m-am văzut. Am dat o piedică, dar nu e fault. Că am băgat în față. Așa. Bum. Nu! Ce craci! Și ce apărat ăla. Kylian Mbappé. Niciun Kylian Mbappé. Messi? Nu e Messi. Bun. Au. Tu vină mă. Au. Mi-am rupt picioarele singur. Stați un pic. Da. Dacă credeți că am avut un pește, chiar 3 am avut, dar unul a murit. Și mai am 2. Bum. I-am luat-o. Du-te așa. M-am dus. Dar asta... Fix acum trebuie să bat eu ăsta offside. Da, am dat offside, dacă nu mă înșel. Nu dau pas.
Fiți atenți. Fiți atenți. Fiți atenți ce gol am dat. Fiți atenți. Nu te cred. Stați un pic, frate. Gata, venit. Am venit. Hai. Gata. Nu. Așa? Și am dus.